România nu face o favoare Republicii Moldova dacă își dorește unirea. Și România are nevoie de Republica Moldova, la fel cum Republica Moldova are nevoie de România. Este o soluție care rezolvă problemele ambelor țări. Potențialul agricol uriaș pe care îl are Republica Moldova, alăturat la potențialul agricol al României, ar face din România a treia țară agricolă a Uniunii Europene, ceea ce nu-i puțin lucru. Ar însemna capacitatea de a produce hrană în condițiile în care la orizontul următoarelor decenii se prefigurează criza alimentară. Ori este un element strategic fundamental. Ca să nu mai vorbim că totuși este extrem de important și pentru securitatea națională ca România să aibă frontiera pe Nistru și nu pe Prut. Sunt realități care pot fi discutate foarte mult.